Salut și bine te-am găsit la un nou episod. Astăzi o să vă prezint noua mea bicicletă. Am fost până la Ciologârla, acolo este un serviciu de biciclete și la acel serviciu de biciclete găsești și biciclete second hand reparate de ei. Momentan am vrut să-mi iau una nouă, una de la Carpat, dar stocul s-a epuizat și nu am mai putut să-mi iau. Și m-am gândit să apelez la ei și să cumpăr o bicicletă second hand de la ei în stare foarte bună. Am făcut un test acolo, să vă pun clipul după ce filmez și să trecem să vă prezentăm noua bicicletă. Aceasta este bicicleta, este un Cross XT, e o bicicletă de munte, are roțile pe 29, are discuri pe 16, 1.6, frâne hidraulice, schimbătoare Shimano și cam atâta despre ea. Mai multe nu știu ce să zic despre ea.